Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Azi vă voi face prezentarea contului meu de Fortnite. Ok. Cred că o să începem de la mașini. Doar mașina asta am. Nu știu dacă e mișto, habar n-am. Asta o am, în rest. Mai aveam încă 2 de mii la Epic Games. Ok, sunt la lobby, am niște melodii. Nu o să le ascultăm pe toate, o să dau așa printre ele și voi să vă uitați. Asta e preferata mea, de nu vă las la preferate. Vă las așa doar să vă uitați prin ele. Vezi multe, am în total vreo 96 de melodii. Așa, la loading screen am astea, vi le las așa, trec așa prin ele repede. Adică nu sunt importante. Da. Trecem la Warps. Asta care le pui. Eu folosesc pe asta pe toate. Că mi se pare cel mai bune. Nu știu. Și ăsta e foarte mișto. Dar nu folosesc eu. Sunt multe skin-uri pe arme. Uite, și ăsta îmi place de la Aura Fresh, parcă am. Dar tot pe ăla și ăsta e tryhard. Ăsta l-am primit acum un sezon. Mișto. M-am jucat doar o dată cu el. Și trec așa prin ele. Mai opresc eu la care sunt cele mai interesante. Ok. Emote. Am în total 633. Înainte aveam 543. Mai 633. Și emote-uri doar 233. Ok. Asta de la DC Series. Nu ne interesează, în fine. Gaming Legend Series. Nimic interesează, sincer. Avem emotul ăsta. Trec așa printre ele, că nu sunt multe. Și joc Fortnite de vreo 4 ani. Cam așa. Sau cred că de mai multe, da. Adică aveam contul deja. Dar mai mult s-a jucat fratele meu. Și m-am jucat și o grămadă. Sunt foarte mulți care l-am cumpărat eu. Și astea Icon Series plus puține, nu vă gândiți acum. Greedy. Ăsta mișto. Ăsta l-am cumpărat acum o lună. Ăsta a fost foarte mișto. La fel și ăsta acum nu mai popular. Ăsta încă îl folosesc. Ăsta mă, că s-a băgat pe shop și nu mai îmi place. Și ăsta parcă s-a băgat. Ăsta la Ariana Grande. Ăsta mai place. Jeba Switchway. Nu. Adică toate sunt mișto. Să mai vă las așa la care alea sunt interesante. Nu o să trec pe lângă toate. Nevergun. Mișto. The Real Slay Shady. Popular Vibe. Pocky. Outwest de la Travis Scott. Ninja. Rebellious. Rolly. Rushing Around. Savage. Seisu. Shox. Sunt multe. Macarena. Nu știu dacă mi-au copyright, dar în fine. Și ăsta va arăta la cel mai rar, care le-am așa ne-Icon Series. Ăsta.
Asta s-a băgat pe shop. Ăsta. Foarte mișto. Asta îmi place la nebunie. Asta, Infectos chiar nu l-am eu din acolo. Nu l-am eu din sezonul 10, dar în fine. Și ăsta. Cam astea sunt cu emoturile și ăsta e mișto rău. Trecem la caracter, dar mai întâi la grind, asta, la aura. În fine, controller. Nu le folosesc, că mi ocupă din ecran, dar am și aici mai multe străzi din Battle Pass. În fine, vă las așa, doar să vă uitați așa printre ele. Și nu folosesc niciodată controllerile. Singurul care îmi place o să vi-l arăt imediat, care e ăsta. Singurul care îmi place. Și ăsta cu bani. Kicks. Am doar unul de la Battle Pistol din Fortnite Remix sezonul 2. Chapter 2, pardon. Glidere. Foarte mișto. Ăsta care l-am primit acum, în dimineața asta. Ăsta de la DC. Nu știu de unde am glider, în fine. Coca Demo. Nu m-am jucat în viața mea. Asta de la Mortal Kombat. Asta de la Lara Croft. În fine. De la Travis Scott. Din păcate n-am skin-ul, doar aia e. De la Rihanna, fine, asta nu vă interesează. Asta l-am, care e cică foarte rar. Și asta. Pe asta am dat 1500 de V-Bucks și acum regret. Îl avem pe ăsta, Comet Crasher. Ăsta nu e așa de rar. Credeam, dar nu e. Ăsta de la The Rock, dar pe robot, nu știu cum se cheamă pe robot. Asta, și că asta era de Sueț înainte, dar acum nu mai e, sau de melodia aia și se atrage asta. Asta, deci m-am jucat o grămadă cu asta, dar acum nu mai joc. Și vă las așa, să treceți așa printre ele. Dacă vreți să vedeți ceva, puneți stop. Asta că nu mă lasă joc cu ele, dar în fine. Acum, pickaxe-uri. Asta de la Cruise Series, asta de la Aquaman, de la DC Series. Asta Harley Hatter, care o folosesc eu. Asta lui Joker, care o am la preferate. Asta din Frozen Series. Asta am la preferat, că place. Asta din Gaming Legends Series. La fel și ăsta, l-am la preferat, că l-ador, asta nu mă interesează. Asta m-am jucat o vreme cu el, dar nu prea m-am jucat, că am observat când dă o leacă de lag și mă enerva. Ăsta chiar mi-a plăcut în perioada aia, atâta. Mi-a plăcut mie. Și ăsta care v-am ziceam eu că e un Minty Legend, adică un pack foarte frumos, o să vi-l arăt. Dar pe astea care l-am așa la preferate, că astea sunt cele mai șmecher, care l-am la preferate. Să nu vă gândiți că nu va are ceva bun. Asta din Vision. Vision, ceva de genul ăsta. Lingura care ar trebui să pun la favorit. Uite așa. Că mie chiar îmi place. Acum nu știu de voi. Vedeți. Și asta nu-mi place, sincer. Ăsta care a fost un pic foarte mișto. Și cam atâta cu... Asta nu vi-l arăt, că nimeni nu le folosește efectiv. Doar asta îl folosesc ocazional. Care ocazional? Niciodată nu folosesc. Și ăsta. Hopa, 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 așa. Dă sus de tot. Asta din Crew Series. Nu vi-l arăt, că spectezitare. Ok. Începem cu un Aquaman în forță. Un Clark Kent. Harley Quinn pe 2 styleruri. Să se încarce. În fine. Un Poison Even, Rebirth Raven, The Flash, The Joker, atât din Frozen Series, Frost, Polari Pili, Snowdrift și Snowworld. Asta l-am primit gift de la un prieten pe nume Mihai. O să vă las numele lui în comentariu să dați cerere, că e un jucător foarte bun. Chun-Li, Lara Croft,
Solid Snake, Lara Croft cel mai rar skin. Astea, în fine, nu-mi plac skin-urile astea două. Ariana Grande pe 2 styleruri. Neymar Junior, pentru cine e iubitor de Neymar, să mă contacteze. Slayer Just Word. Îl aveam pe Blaze, Renegade Flame din Lava Series, Lava Series Kuna, Lava Series Molten Ragnarok. Astea, Deadpool, Groot, Doom, Jennifer Walter, Loki, pentru cine îl știe, Tony Stark, la fel cine îl știe, Black Panther, în fine, Slurp Series, dar 2 am din păcate. În Star Wars Series am doar 1, în fine. Asta din Wall Ball din Remix Chapter 2, asta absent, parcă a apărut iar pe și dar nu mai știu. Agent Jonas, Agent Pili era din Battle Pass dacă nu mă înșel. Din Nike, am doar un skin Nike, bă nu am 2, o să vi le arăt pe al doilea. Arpodite, nu știu cum se pronunță, Articadelin, Artemis, Astra, Bardi, Backlight, Boxy, Bart Rider, Brute, Bunny, Katrina, în fine am mult. Ăsta cel mai tryhard, nu știu, Color Crush mi se pare mie cel mai tryhard. Echo, Dizzy, Diamond Diva, Phineas Fisher, foarte bun skin-uri. Wow, Galaxy Scout, care regret că mi l-am luat. Frosty Squad, nu regret nimic. La fel și la Focus, chiar sunt tryhard. Eleven, da. Haze, un skin foarte mișto. Iris, am apucat să-l iau în perioada aia, a fost foarte greu să-l iau. Joltara, eu așa-l țin. Jules, Katana Captain, Kuno, Core, Kira, Marigold, care este fata lui Midas. Ăsta este skinul de la Nike care vă vorbeam, care a venit cu fata aia. Asta de la Minty Bomber, care vă am zis că e cu Aura Fresh. Stai că vă arăt și pe Aura Fresh. Asta Aura Fresh. Și mai vine cu un skin care vi-l arăt imediat. Care mai vine și cu skinul acesta. Stai. În fine pe aici. Care vine cu skinul acesta. Îl avem pe Rick. Pe Red Jade. Pe Renegade. Spark Plug. Și toate astea skin-urile mele. Hai să vi le arăt pe favoritele. Deci, hai să vi le arăt. Avem pe Harley Quinn, Frostbroker, Chun-Li, Lara Croft, Ariana Grande, Enchanter, Kuno, Birdie, Chaos Director, Color Crush, Cozy Commander, Diamond Diva, Dizzy, Galaxy Scout, Frost Squad, Focus, Phineas Fisher, Eleven, Echo, Haze, Iris, Joltara, Katana Captain, Core, Kuno, Sparkplug, Renegade, Raid Jade, Picket Pantroller, Mini Bomber, Kira, Shop Stanler și Tsuki. Toate acestea sunt skin-urile mele, sper că v-a plăcut acest videoclip, dar mai întâi să se termine acest videoclip. Aș vrea să vă arăt și emotul meu cu locul, adică locul cu emot, ok. Avem asta care se numește Launchit Sap. Asta Hand Signal. În film se schimbă mie așa caracterul lunar, dar este Gomu Fasa, Popular Vibe, Greedy, ce să zic, și Rebelios. Sper că v-a plăcut acest videoclip, lăsați un like, un subscribe și lăsați un share.
V-am pupat!